N-am asta pornit. N-am asta pornit. Toți acolo jos. Ce a sărit în față? O petardă a sărit în față. Cum s-a întâmplat? Au pus-o jos, au fost mai mulți acolo. A sărit în față și spar față. Ochi, cap, tot. Nu au fost atenți, a fost prea aproape. Prea aproape, prea, nu știu, s-a uitat la ea acolo, nu știu ce s-a... Cine credeți că e vinovat de asta? O să? Cine credeți că e vinovat? Cine a pus-o acolo? Cine, știți, ați văzut că... Băieții care au fost acolo, nu pot să vi spun așa că... Îi cunoașteți? Da. Aveți de gând să faceți ceva în copilul? Păi nu rămâne așa. Ce faceți? Ce face legea? Depuneți plângere? Tot ce e posibil. Sunt toți la poliție. Oricum sunt toți la poliție, închetați. Trebuie să vină un echipaj de poliție și aici. Dar spuneți exact cum s-a întâmplat. Dumneavoastră petreceați în centru? Nu petreceam, am ieșit toți la stradă. Eu eram cu nevasta, cu copii. Și au trecut strada să pună... Și când au pus acolo, nu știu. Nu a fost atenți, nu... Fracțiune de secundă. Au mai fost petarde în jur? Nu mai atât. Atât? Una mare. Ce fel de petarde era asta, știți? Oricum era mare. Ce au spus medicii de acolo? Ce are? Ei, ochiul nu-l mai are. La creierii e în comă. Nu știu. Să vedem ce ne spune aici. Ce este numele dumneavoastră? Dobre Pepi, fratele lui. E căsătorit? Da. Are copii? Are copii, sunt copii. Asta cum s-a întâmplat înainte de 1000 noapte? După 1000 noapte. Acasă petreceați? Da. Da. Durează de 3 ore.
Pacientul este în comă indusă, medicamentos, datorită faptului că a suferit un traumatism foarte la nivel facial. Din câte am înțeles, a fost un eveniment nefericit, petarde improvizate, în cantitate foarte mare, și-a pierdut un ochi, fracturi multiple de sinusuri, dilacerări cerebrale. Este, momentan este stabil, dar neurochirurgii vor da verdictul. Cum a decurs transportul? A fost nevoie de sedare, a fost nevoie de aspirație, pentru că din cauza fracturilor de sinusuri, sângele pur și simplu curgea într-una, a fost nevoie de atenție 100%. Care sunt șansele, cred? Nu mă pot pronunța. Cel mai bine întrebați specialiștii de la neurochirurgie. Numele dumneavoastră? Firca Florin, medic ambulanța Reșița.